Se umple sala, începe gala. Primul motiv este să reprezinte țara. Se aprind reflectoarele și cât e scala. De la Milano, sala în care începe seara. Deci, strada, cartierul, trofeul, brigada. Pentru Adrian Diaconu prezint strada. Familia, tovară și codul penal din nou. Vă prezentăm știrile TV. Lume în stânga și în dreapta mea intru în sală. Ringul în față o să mai rup un cap fără îndoială. Lumea în picioare se aude domnul arbitru. Să urce în ring Adrian Diaconu. Sunt băiatul ăla rău care crezi neliniște. Când dau cu pumnul stâlpul de susținere ce ține corțile. Se aude gongul și începe prima rundă. Roagă-te să mai prind și ultima secundă.